Avem un 11 Pro Max cu spatele spart. Clientul a încercat să dea singur jos spatele de sticlă, dar nu i-a ieșit. Șuruburi de jos nu avem, deci hai să dăm jos display-ul. Și nu uita să mă urmărești pe YouTube, hai să vedem câte persoane putem strânge. Nu uita de like și follow. Deconectăm flexuri și scoatem display-ul. Dacă ai ajuns până aici și vrei o mică surpriză, lasă-mi în comentarii 29 GSM să văd câți dintre voi mă urmăriți pe bune. Și lasă-mi în comentarii ce o să faci în weekend. Și uite, așa arată placa de bază. Luăm chestia asta unde o să fixăm telefonul. Fixăm cu atenție telefonul în acest suport și vă mai repet încă o dată, în clipuri arată super ușor să dai jos spatele. Nu e chiar așa, noi asta facem de 8 ani de zile. Și nu uita, ne poți trimite telefoane din țară să le reparăm. Lipim spatele cu atenție, punem capacul nou și lăsăm jumătate de oră într-o presă. Și uite, așa arată produsul final. Nu uita de like și follow și noi ne auzim.